curent cu faptul că în Ucraina este război, cu faptul că Rusia a atacat Ucraina. Ce părere aveți dumneavoastră despre acest război? Ce ați auzit despre acest război? Ce cunoașteți despre el? Fiecare își apără partea lui ca atare, știți cum, da? Fiecare și stăpâna dânsul acasă. Și în cazul acestui război, dumneavoastră, ce părere aveți? Cine s-a apărut și cine este atacatorul? Păi Ucraina e acasă la dânsul, cum ne fi, da? Deci, ce politici vreau să vă spun? Dumneavoastră, cum credeți? Noi, ca stat vecin, ar putea să ajungă și la noi armata rusă, să fim și noi invadați? Acolo o bogăție, la noi oamenii și pământurile, dar așa are. Dar cunoașteți despre Transnistria, Da, faptul că avem 30 de ani armată rusă acolo. Da, acolo și la curent. Ce părere aveți dumneavoastră despre susținerea și suportul pe care noi îl acordăm poporului ucrainean? Trebuie să-i ajutăm, trebuie să-i susținem. Mâine pe mine și nu știu. Eu sunt numai pentru bunătate. Noi am inițiat o campanie de colectare a unor semnături pentru susținerea poporului ucrainean. Trimitem aceste scrisori către deputații și miniștri din Ucraina pentru a susține lupta poporului ucrainean pentru independență și suveranitate, pentru libertate, împotriva dictaturii rusești, împotriva dictaturii lui Putin, pentru că toți cunoaștem că este un tiran și un dictator. Recunoaștem că este o luptă necesară și acordă un scut și o protecție militară pentru Republica Moldova, dar și pentru toată Europa, pentru că în cazul în care cedează armata ucraineană, noi suntem următorii invadați, pentru că chiar și în discuțiile și declarațiile comentatorilor politici din Rusia, Republica Moldova este totuși pe lista de agenda a invaziei ruse. De asemenea, dorim o colaborare între armatele Republicii Moldova și a Ucrainei, pentru că armata noastră are ce învăța de la armata ucraineană. De asemenea, recunoaștem că Transnistria a fost ocupată cu 30 de ani în urmă, cum am mai spus, la fel cum a fost anexată Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhye. Cum credeți ce impact o să aibă această scrisoare? Cum credeți dacă este bună idee această scrisoare? În scrisoare, orice demers, orice om pot să vină cu un demers, de-am acolo vedem, se hotărăște, nu se hotărăște, acceptă, nu acceptă. Dar toți, eu cred că este liberă exprimare și... Da, pentru că dreptul la petiționare este consemnat în Constituție, în articolul 52, care dă dreptul la petiționare. Din punct de vedere moral, putem să susținem. Moral, da. Ați auzit despre războiul dintre Ucraina și Rusia? Nu. Și ce părere aveți dumneavoastră? Și părere. Nu e bun. Ar trebui noi să susținem poporul ucrainean? Da. Vă avem o petiție care o trimitem către Rada Supremă a Ucrainei să susținem poporul ucrainean moral. Vă scriu din Republica Moldova să susținem lupta voastră contra dictaturii lui Putin. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordăm un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Să nu fost Ucraina, nu se știe unde aveam să fim noi acum, adică suntem țări vecine și puteau să... Da. Recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat și Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhye. Sunteți de acord cu această petiție? Da. Puteți să ne ajutați cu semnătura? Despre armata noastră, ce puteți spuneți? Da, și putem să spun. Armata noastră e slabă. Și ar trebui să o dezvoltăm? E trebuie dezvoltată, numai că dacă se face așa ceva. În caz de o invazie, în caz de ceva, să avem Dacă armată. e invazie, la noi e slabă armata. Da. E tot slabă. Și sunteți de acord cu ce că ar trebui să o dezvoltăm? Nu? Da. Dați-vă la fel avem o petiție care o trimitem către deputați și miniștri deja în Republicii Moldova. Așa cum avem nevoie de poliție, pompieri competenți, așa avem nevoie și de o armată puternic dezvoltată. Prioritățile pentru o armată competitivă sunt armament profesionist, armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineretul pregătit, cultura militară a Republicii Moldova trebuie să se schimbe, să facă parte în antrenamente militare, o populație antrenată la nivel de Elveția, adică ați auzit de țara Elveția. Este o țară la fel de mică și cu o armată puternic dezvoltată. Și noi avem un exemplu. Armamentul care nu poate să fie cumpărat din străinătate, dar să fie fabricat în Republica Moldova. Și la fel o să apară și niște posturi de muncă, unde lumea ar putea să Lucrezi. Da, cu asta sunteți de acord? Da, eu sunt de acord, dar cum să faci la noi în Moldova, armament e tare departe. Da, Desigur. este pe viitor, un punct pe viitor. Suntem de acord dumneavoastră, dar în orice caz... Ar și chine, Da, ar fi bine. că nu s-ar duce bani.
Și la alt fel, cum am partner. spus, Și o să aici. apară și posturi de muncă unde lumea ar putea să Și normal. Check s-au închis 6 posturi TV. Eu au fost închise aceste canale, că era o mare propagandă. E ca de asta, da. Da, Văd că și pe și- este canale care merg mult tot așa și să arată. Da, dar dezinforma lumea, adică spunea că Ucraina s-a atacat singur pe ei. Cum Aici în de vârstă asta- bătrânii, ei nu înțeleg aia asta, și propagandă, și ei deschide canalul și se uitau la un concert, la un film, la o vorbă. Dar, mă rog, și tineri puțin au rămas, noi care să înțeleagă și puțin și tare mult, tare puțin au rămas. O aș zice că eu, unul nu-s de acord, că cele așa s-au fost închise.